Salut! Ne aflăm la Marble Beach, Tasos, Grecia. Noi am venit în Tasos și am dat căutare pe Google, iar primele căutări din Google ne apăreau acolo să mergem la piscina de sărituri de la Giurgiola și în Marble Beach, plaja de marmură. Într-adevăr, arată foarte frumos, este totul marmură pe jos, pietricele, deci aveți nevoie neapărat de niște papucii din aceea sândăluțe, că altfel o să vă deranjeze la tălpi, pe voi și pe copii, dar în schimb, cu neplăcere am descoperit că este foarte mică, probabil are 100-150 de metri lungime. În apă intri și după 5 metri deja copiii nu mai au cum să mai stea în apă, deci foarte, foarte abruptă. Șezlongurile sunt 25 de euro, două bucăți, iar drumul de acces este foarte greu, foarte greu. Așa că, după foarte multe recomandări, cum toată lumea spune, mergeți la Marble Beach, este superb. Am mers la Marble Beach și, din păcate, suntem dezamăgiți oarecum. Am fost în alte câteva plaje de pe Tasos, unde era mult mai frumos, mult mai liber, mult mai curat. Aici, după cum vedeți, este și aici un canal care se deversează frumos fix aici, în apa aceasta. Apa este un pic cam murdară, adică pentru snorkeling doar dacă vă duceți undeva pe acolo sau mai departe merită. Și nu. Salut! Am ajuns și pe plaja Marble Beach din Tasos. Aceasta fiind cea mai populară, cea mai frumoasă și, în momentul acesta, probabil și cea mai aglomerată plajă de pe insulă. După cum vedeți, plaja este plină. Apa, din păcate, este neprietenoasă cu copiii, deoarece după 5-6 metri deja ajunge un adult la nivelul gâtului, cu nivelul apei. Dar cu protecție, cred că se poate intra și în apă. Prețurile șezlongurilor sunt puțin mai mari decât anul trecut. 15 euro un șezlong în care primești
și o cafea sau un suc acidulat. O bere este 5 euro, o cafea este 4 euro. După cum vedeți, pe jos este doar marmură, pietricele foarte fine de marmură. Apa este de un turcoaz incredibil de frumos. Ce pot să zic? Foarte, foarte aglomerat. Accesul către plaja Marble Beach se poate face din Limenas sau dinspre Panaghia. Despre Panaghia este puțin mai lung, drumul și mai anevoios, deoarece se trece pe lângă o carieră de piatră. Din Limenas este mai abrupt, dar mai scurt. Din punctul meu de vedere, dacă aveți o mașină cu garda joasă, nu este recomandat. Există parcare amenajată și o parcare neamenajată. Amândouă sunt arhipline la această oră. Se mai poate parca undeva pe versantul muntelui, pe stradă, dar cu riscul de a bloca a doua bandă pe sens. Toaleta, din păcate, este destul de departe, undeva la 300 de metri de plajă, chit că se închiriază șezlong sau nu. Din punctul meu de vedere, este o locație ideală în momentul când este mai liber și ideală mai mult pentru adolescenți, pentru oameni mai tineri, pentru familii cu copii, deoarece intrarea în apă este destul de abruptă, nu este recomandat pentru copii, dar este o plajă la care trebuie să ajungeți. Vă las în continuare cu niște imagini frumoase din dronă și vă rog să spuneți în comentarii ce părere aveți. Minunat!